S-a pus vreodată problema de unde își iau medicii informațiile? Ei bine, o sursă cheie este un site numit Medscape. Dar ce se întâmplă când acea sursă de încredere devine brusc controversată? Exact asta vom analiza. Povestea unuia dintre cele mai vizitate site-uri medicale de pe internet. Totul a explodat în aprilie 2024. O controversă imensă a izbucnit în jurul Medscape, care, să nu uităm, e o sursă de bază pentru medici și clinicieni din întreaga lume. Și care era problema? Simplu, conținut educațional finanțat de cine altcineva decât de gigantul din industria tutunului Philip Morris International. Și nu vorbim de sume mici, ci de un parteneriat de milioane de dolari. Trebuiau să livreze 13 programe, podcasturi, ba chiar și o serie în stil TV numită Curriculumul PMI. Da, PMI de la Philip Morris International. Evident, reacțiile au fost vehemente. Și, sub presiunea criticilor, ce a făcut Medscape a retras tot conținutul și a dat înapoi. Au anulat parteneriatul și au promis că nu vor mai accepta niciodată finanțare de la companii de tutun. Ok, dar toată povestea asta ne aduce la o întrebare absolut esențială. Ce este de fapt Medscape și mai ales cum de ajuns în punctul ăsta? Ca să înțelegem tot contextul, trebuie să facem un pas înapoi și să ne uităm la ce reprezintă cu adevărat platforma asta. Bun, haideți să o luăm de la început. Ce e, la urma urmei, Medscape? Gândiți-vă la el ca la un soi de hub central pentru medici. E o bibliotecă digitală, un centru de știri și o platformă de cursuri, totul la un loc. E special conceput ca profesioniștii din sănătate să fie mereu la zi cu tot ce e nou în domeniul lor. Și ce găsesc ei acolo? Păi cam tot ce le trebuie. De la cursuri de educație medicală continuă, care sunt esențiale, la articole din jurnale de specialitate, acces la baze de date imense, precum Medline, știri de ultimă oră din medicină și chiar un ghid complet de medicamente. Practic e o unealtă de zi cu zi pentru foarte mulți doctori. Ok, acum că am lămurit ce face Medscape, haideți să vedem de unde vine. Istoria companiei e destul de agitată. Și, sincer, parcursul ăsta de la un mic startup la un gigant corporatist ne ajută să înțelegem de ce au apărut controversele de azi. Uitați-vă puțin la parcursul ăsta. A început în 95 ca un startup. 4 ani mai târziu, în 99, era deja listat la bursă. Apoi, în 2001, după o fuziune care n-a mers și un faliment, e cumpărat de WebMD. În 2009 lansează aplicația mobilă, un pas uriaș la vremea aia. Și mai recent, în 2021, s-au extins și în Marea Britanie. Deci e clar, vedem o transformare de la o idee independentă la o piesă importantă într-o corporație uriașă. Și ajungem la un punct important. Scandalul cu Philip Morris din 2024 nu a apărut din senin. Nu e nici pe departe prima dată când Medscape a fost criticat pentru conținutul și, mai ales, pentru sursele de finanțare. Să dăm timpul înapoi în 2016. Atunci, un sondaj făcut chiar în rândul medicilor a tras niște semnale de alarmă destul de serioase. Erau semne de întrebare legate de cât de corecte și neutre erau informațiile de pe platformă. Și ce a ieșit la iveală? Păi că informațiile de pe Medscape și WebMD erau adesea incomplete, superficiale, mai grav, s-au găsit cazuri clare de dezinformare. Dar punctul culminant a fost sugestia că există o lipsă de neutralitate. De ce? Din cauza banilor mulți veniți de la companiile farmaceutice. Cu alte cuvinte, exista suspiciunea că interesele financiare dictau ce informații ajungeau la medici. Și dacă mergem și mai în spate, în 2012 găsim un alt moment cheie. Un medic destul de cunoscut a ieșit public și a pus sub semnul întrebării însăși integritatea platformei. Numele lui este Dr. Yoni Freedhoff, iar cuvintele lui au fost incredibil de dure. A spus, și citez, că Medscape pune pacienții în pericol prin dezinformarea activă a medicilor. Motivul? O verificare extrem de superficială a studiilor pe care le promovau. Practic, el spunea că nu mai poate avea încredere în ce publică ei. Bun. Toate aceste episoade din 2012, 2016 și acum cel din 2024 ne aduc în punctul central al discuției, la o dilemă fundamentală, o tensiune care stă la baza nu doar a Medscape, ci a multor platforme de acest gen. Și conflictul ăsta e cât se poate de clar. Pe de o parte, ai misiunea nobilă să oferi medicilor informații corecte, neutre, la zi. Pe de altă parte, ai modelul de business, unul cu scop lucrativ, iar asta înseamnă că depinzi de finanțare care vine de la industrie, companii farmaceutice și, până de curând, chiar de la giganți din tutun. E o luptă constantă între a educa și a face profit. Și asta ne lasă cu o întrebare grea.
una la care nu există un răspuns simplu. Când informații medicale absolut vitale depind de finanțarea unor corporații, cum putem fi siguri că ceea ce învață medicii este cu adevărat independent? Cum ne asigurăm că nu există o agendă ascunsă? Iar întrebarea asta, trebuie să recunoaștem, nu e doar despre Medscape, e despre întregul ecosistem de informare medicală.